Salutare copii! Astăzi vom vorbi despre animalele sălbatice din pădure. Lupul. Lupul este un animal sălbatic din pădure. El este înrăudit cu câinele, având un corp puternic acoperit cu blană, de culoare brun cenușie, dinți ascuțiți și o coadă mare. Lupii vânează în haite și se hrănesc cu aproape orice fel de vietate, de la broaște și larve mici până la mistreți, cerb și măgar. Lupii pot atinge viteze foarte mari atunci când aceștia vânează. Ursul. Ursul este un animal sălbatic, de talie mare, care trăiește singuratic și retras. Corpul său puternic este acoperit de o blană de culoare brună. El se hrănește cu plante, cu fructe, dar și cu viețuitoare mici și mari. Dar desertul său preferat rămâne mierea. Frații ursului brun sunt ursul polar și ursul panda. Cerbul. Cerbul este un animal erbivor, care are coarne mari și ascuțite. Cerbii pot avea o greutate cuprinsă între 180 și 300 de kg. Coarnele acestora încep să crească de la vârsta de 1 an. Cerbul se adăpostește în zonele cu păduri întinse ce cuprind poieni sau luminișuri cu izvoare ce le ofere liniște și hrană. Iarna, hrana cerbului este alcătuită din ramuri și tulpiri subțiri, muguri, scoarță de copac sau diferite frunze și ierburi aflate sub zăpadă. Vara, aceștia se hrănesc cu diferite tipuri de iarbă, frunze și fructe. Vulpea. Vulpea este un animal sălbatic din pădure, de dimensiune medie. Ea se înrudește cu lupul și câinele. Are corpul acoperit cu blană, de culoare roșcată, care uneori se poate duce spre cenușiu. Vulpea se hrănește de obicei cu animale mici, ca șoareci de câmp, castori, veverițe. Ea are un miros foarte dezvoltat, simțim prada de la distanțe foarte mari. După cum bine știți, vulpea este un animal foarte șiret, dar și foarte isteț. Probabil vă aduceți aminte de povestea ursului păcălit de vulpe. Ele sunt recunoscute și ca mari devoratoare de găini. Vulpea naște pui o singură dată pe an. De obicei, vin pe lume câte 5 frați, dar pot fi și mai mulți. Părinții sunt foarte grijuli cu puii. Mama este mereu în preajma lor pentru a apăra și hrăni. Zimbrul. Zimbrul este un animal sălbatic, din pădure, care este rudă foarte apropiată cu boul. Zimbrul are un corp foarte mare, având o greutate cuprinsă între 500 și 800 de kg. Ei se hrănesc ca și cerbii, cu frunze, iarbă, muguri sau scoarță de copac, în anotimpul iernii. Zimbrii liberi formează turme mari, iarna, pentru a supraviețui frigului și gerului. Mamele zimbru dau naștere unui singur pui. Datorită mărimii, zimbrii nu prea au prădători. Capra neagră. Capra neagră este un animal de talie medie, care se găsește de obicei în regiunile muntoase. Ea are corpul acoperit cu blană, de culoare brun închis, gâtul lung, cu cam mic, ce se termină cu două cornițe. Ea trăiește de obicei în grupuri cuprinse între 15 și 30 de capre. Hrana lor se compune de obicei din măciși alpine, muguri, conifere, frunze de plante diferite în timpul verii, iar în timpul iernii caprele consumă muș sau licheni. O capră poate trăi între 15 și 20 de ani, iar pericolul la care este expus sunt căderile de pe stânci și animalele de pradă precum râsul, lupul, ursul și vulturul. Râsul. Râsul sau lynxul este un animal sălbatic de mărime medie, care se aseamănă foarte mult cu pisica. Ei trăiesc de obicei în zonele de munte, cei mai răspândiți fiind în Rusia și munții Carpați, chiar și în țara noastră. Râșii au mărimea asemănătoare cu cea a câinelui. Vârful cozii este de obicei negru, iar în vârful urechilor sunt smocuri de peri negri. Râșii pot vâna atât pe teren drept, cât și cățărându-se în copaci.
Prada lor se compune din șoareci, iepuri, căprioare, dar uneori consumă și animale domestice precum rațe, gâște, curcani și așa mai departe. Mamele râs pot naște până la 4 pui, pe care îi hrănesc cu lapte până la aproximativ 6 luni. Puii se despart de mamă la vârsta de 2 ani. Veverița. Veverița este un animal sălbatic de mărime mică, care are corpul acoperit de blană de culoare roșie. Corpul ei are o lungime cuprinsă între 12 și 23 de centimetri și o coadă foarte stufoasă, de aproximativ 20 de centimetri. Coada lungă și stufoasă o ajută la echilibru atunci când sare dintr-un copac în altul. Veverița mănâncă în mare parte semințe de copaci, ciuperci, nuci, ghindă, fructe de pădure. Câteodată, excesul de alimente este ascuns sau îngropat în colțuri sau găuri de copaci, pe care aceasta le folosește parcursul iernii, ca să se hrănească. Mai mult de jumătate din timpul său îl petrece căutând hrană. De obicei, veverițele care supraviețuiesc după prima iarnă au speranță de viață de 3 ani, uneori pot ajunge și la 7 ani, chiar și mai mult. Într-un an, mamele pot naște chiar și 2 rânduri de pui. Puii sunt crescuți de către aceasta, iar corpul lor este acoperit cu blană abia peste 21 de zile.